Salutare lume și bine v-am găsit cu o nouă serie. Vă avertizez de pe acum că aceasta nu este seria care v-am promis-o la 20 de abonați. Această serie este de Happy Wheels și am început-o deoarece nu prea mai am ce să filmez. Am văzut că la Team Fortress, la Minecraft Single Player nu se strâng like-uri și m-am gândit să facem o serie de Happy Wheels. Hai să începem. Parcă era titlul acestei mape Imposibil 97%. Hai să luăm pe asta. Dar trebuie cu pogul. Unde-i? Așa. Asta e, de pe asta trebuie, de pe săgeți trebuie să-l controlez. Eu am uitat, m-am mai jucat când eram mic. Happy Wheels, da. Mă. N-am murit. Am murit. Hai că putem să-l facem. Nu cădea în aia. Nu. Cum n-am atins-o? Deci uitați-vă în colțul ăla că este o mină. Nu. Hai! Aș puteam doar să o câștig, da? Da. Era prea fain dacă o câștigam. Hai, mai încercăm o dată și luăm altă mapă. Hai! Și uite un pic, am câștigat-o. Așa. Pogo Jump. Hai să vedem și asta. Justin Bieber. Ce aveți voi cu Justin Bieber? De ce ați văzut? Da. Mamă, și mă gândeam că pot să stau acolo. N-aș cum ies acum din poziția asta. Hai de capul meu. Nu știu să fac chestii din astea. Da, uite că nu a fost chiar așa de greu. Hai. Nu. Nu, dar trebuie să reușesc. Hai. Obiectul e foarte tare. Hai! Nu! Hai! Hai, bag-te în aceea, bă! Hai, bag-te! Da, și... Mamă! Cum? Da, am câștigat-o. Hai, următoarea. Ups, stai că... Așa. E hard level thing. Hai să... Opa. Și asta. Hai să plutim. Hai! Nu! Dar n-am murit. Am murit. Hai să vedem acum. Hai, da! Hai!
Ia să mă lăs așa. No! Hai! M-am prins! Hai că m-am prins! Ia cum dă din cap. Da, da, am trecut. Hai! A, stai că o să acum că e imposibil. A, iarăși. Ia, e Rafael. Ia să vedem asta. Bă. Dar nu e chiar așa de greu să zici că... Ia! Nu. Au! Nu, hai încă o dată. Calcă-ți chișoarele, nu contează, da, nu. Hai. Pe asta o să-l numim Paul Atletul. Mâncați-aș gurița ta. Zboară chișoarele. Bravo, uite și mața ai tu pe acolo. Hai să ne uităm cum zboară așa ea. Stai, trebuie să pun clicul aici. Ia să vedem asta. Bă-l bag pe asta. Ia să vedem. Animal! Ce se întâmplă aici? Băi! Hai, dă-i aici. Dă-i. Dă-i acolo. Dar nu mă bag cu nimeni din câte se vede. Pogo fight. Ia să vedem, dar are numai ostea din câte se... Opa! Copchile! Ia uite-l și pe Spiriduș. Poate nu mi-aduc GTA 5 anul ăsta activat. Că am valoare, daia mare. Hai, dă-i. E foarte ușor dacă nu pățești nica. Ia să vezi că grasul ăsta ne face nouă ceva. Hai, pick up, hai. Dar Gigel o să ne fac el nou ceva. Ia uite cum ține el acolo pe chișoară. Da, mă gândeam că-mi ies. Ai în cap iară. Hai. Hai. Ia-te-l katana. N-aș fața-mi da de podea. Am sărutat pământul. Hai da. Oi, și bebeluș. Cum poate așa un bebeluș să fie așa de rău? Am dat cu cheptul de pământ. Așa. Hai să ne concentrăm și... Deci noi când... mă gândeam că mă înțapă așa. Da. Iarăși... Uite, asta 99,99% imposibil. Hai să luăm pe asta, ce trebuie să facem? Animalule! Lasă-mă! Gigele! Nu, e imposibil. Hai să dăm altul. Aici. Mama. Ia să vedem asta cum e. Mamă, și fain. Ia, hai să facem șpagat. Cazi acolo. Hai. Ia uite, zici că sar cap. Hai. Păi genunchi îmi put... Așa. Cotunari. Altul. Don't move soccer. Ia. Dar m-am mișcat. Mamă, cum mi-am luat-o.
Dar chiar că mi-am luat-o, văd acum am dat. Hai să mai facem o dată și nu apăsăm nimica. Stai, da, o să pățăm noi ceva. Și am pus eu un pic pe pauză. La deci am câștigat-o și pe asta. Exit. Yes. Jelly 1% imposibil. Hai. Nu da. Stai GP. Shift. No! Ia. Copilul s-a dus. S-a dus copilul la vale. Statuia libertății. Adam în 2. Nu, eu vreau să știu. Câtările? De pe câtările scot copilul. Copilul de... Da. Hai de capul. Și doar putea să câștigă aia. Restart câtările. Du-te copilul pe ei. Nu. Așa, ați văzut? Da. Hai, da. No, hai, băi! Hai, nu! Da. Hai să apăsăm pe accelerație. Mă doare eu. Nu! Hai, de tot am câștigat, dar nu, vreau să rămân acolo. Da. Iar Pogo Fight. Da, uite că asta e pe adevăratele. Ia, hai, iare. Pare. Hai din nou. Suntem. Ai, fix în gât mi-a venit. Ai, katană. Aoleu! Ia uite cum ragi. Nu mai ragi atâta, omule. Știu pe mine mă doare. Aoleu! Nu, dar mai dăm o dată. Aoleu! Am scăpat de copchelușa ăla. Dar încă mai este aia jos. Aoleu! Nu pot să cred. Nu mai ragi. Mă intimidez. Nu mai poate să sare. Ia uite, are două pogo-uri acum. Scoate așa la. Hai, l-am omorât pe ășala. N-ai reușit să mă omor. Aoleu! Hai, I believe I can fly. Încă mai trăiesc. Hai să mai dăm o dată, că e fain ăsta. Hai, am scăpat de copil. Am scăpat și de animalul ăsta. Hai să scăpăm și de katana. Hai, da. Așa pe capul lui Jijel. Hai, pe gât. Așa. Asta vreau să fac. Așa. Și asta vreau să fac. Aoleu. Hai, asta e ultima dată. Așa. Acum să vede. Deci ăsta e cel mai tare nivel din tot episodul, cred. Aoleu. Ia uite eu, facem lumânare aici, sau cum îi zicea. Hai altul. Pogo Challenge, asta parcă nu l-am făcut, nu?
Hai să vedem. Ia uite, așa să dăm pogo, și știți voi. Nu, bă, dar nu te mai du în spate, că stricăm treaba. Hai da. Trei, doi, unu, și! Nu, da, ăsta e destul de greu, e mai greu decât credeam eu. Hai! Nu. Trebuie acum! Bă, dacă aveam mai mari puteri mai înainte, reușeam. Uite că am reușit! Am reușit! Și era să-mi rup gâtul. Hai! Hai! Ai, ce putea să trec dacă apăsam la timp. Hai! Pac! Și acum, pac! Și acum din nou. Și pac! Hai că... Ué! Nu pot să cred! Hai da, hai! Am mai degrabă nu mă roteam așa. Ucidem youtuberii! Ai, mai degrabă nu intra pe... Stai! Da, sper că nu mă... Max Infinite, Max și altele. Dar nu le-ai scris pe HP5. Uite, de ce l-ai scris pe Max și altele sau pe Max Infinite? Că nu au făcut niciun episod de... Așa. Împinge, dacă aveam un bulldozer, dacă aveam mașina lui Grasu și ala. Ia uite, Max Infinite încă mai trăiește. Ăla cu părul alb. E Max Infinite. Curișat. Ia să vedem. Dar ce trebuie să fac? Hai! Restart. Da. Nu, dar ce trebuie să apăs ca să mă lipesc? Hai, da, dai! Nu mi-a ieșit. Deci eu trebuie să dau în aceea, ue. Nu, dar l-am dat jos măcar. Nu, dar nu-mi place. Nu-i fain. Spike Fall. Cred că asta era foarte fain. Nu e aceea. Nu! Aoleu, câștigat. Stai să mai facem o dată, trebuie să-l dăm pe copil înainte. Și după aia să vedem dacă copilul vine în coace. După aia să vedem dacă să ajungem cu el. Dar prima dată am ajuns. Nu știu ce am făcut prima dată. Poate copilul e norocos. Mă gândeam că îmi câștig cu mațul și ala. Ăsta, deci ăsta, Merix Fix. Aoleu! Adea care să? Da. Nu, care trebuie să... Ai, și mi-a luat-o! Nu! Ai, am supraviețuit! Hai încă o dată, dar nu mai facem un nivel. Hai, ia bostanul, dar nu mă lua pe mine. Nu, Mary, lasă-mă. Nu, hai, altul. Pentru craul răpirea. Trec, ce zi frumoasă. Să văd ce mai face craul. Scoate telefonul să sună pe craul. Trec, ciudat, nu răspunde. O să mă plimb singur. Sună telefoanele. Alo, necunoscut. Sunt un fan de-a lui Craul. Craul a fost răpit.
Trebuie să-l salvezi, nu tine. Închide telefoanele. Dar ce faci? Nu, dă-i înapoi. Zuric înapoi. Închide telefoanele. Trex Crowl, nu te teme, te salvezi eu. O să mergem să-i dăm 3 lei la acel propus răpitor și nivel, da. Spre HQ Mafia televizorelor. Trex, închis, trebuie să sparg ușa. Ia 3 lei de aici și lasă-mă să-l salvez pe Crowl. Televizoare. Alarmă intrus, televizoare, nu! Televizoare, nu avem pe aici. Furtă-te televizorele și plec. Luăm televizorele și plecăm. Copchile, tu unde e situația? Marș de aici. Așa, copchilul s-a dus. Hai, copchile! Așa să fac ca un fel de rampă din aceste televizoare. Hai, copchile! Așa, și hai în față acum. Așa, televizoare puține, mă. Formația Smart TV. Nu, dar trebuie să-l salvez altfel pe Crowl. Nu, bă, dar nu merge să-mi iau alt... Nu, hai să-l dăm de la început. Așa, deci am citit toate porcările, sună telefoanele. Așa, hai să mergem iară. Închis. Marș! Nu. Am tăiat. Ia să vedeți ce se întâmplă dacă facem asta. Well, voi vedeți cum este gâtul la acel om. Copchile, du-te pe el! Așa, hai. Adaugă că s-o pus jos de bunăvoie. Nu mă interesează de acel om nevinovat, chiar dacă nu este nevinovat, dar va fi nevinovat, adică deja e nevinovat, dar nu știu ce să spun. Nu credeam că acest episod va avea așa de mult, va dura așa de mult, credeam că o să dureze doar 13 minute. Televizoare tâmpite, da la domnul să luați foc. Așa, Crowl, ei m-ai salvat, dar încă nu te-am salvat, eu încerc să dărâm televizoarele astea, că îmi stau în cale. Bă, dacă Crowl, deși nu cade de acolo. Hai! Televizorele câștigă. Hai, da, hai! Da, deci cam atât cu acest episod, nu uitați, dacă mai vreți episoade de Happy Wheels, nu uitați să lăsați un like. Și nu uitați că aceasta nu este seria promisă la 20 de abonați. Este o serie pentru că nu avem prea multe serii, deoarece seriile nu primesc like-uri și da. Eu sunt gamerul Ionuț, papa.